Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit la o nouă ediție emisiunii Realitatea la zi. Iată-ne din nou față în față cu dumneavoastră, cu o nouă temă și bineînțeles cu un invitat deosebit, un prieten al emisiunii noastre. Așa că îi spunem un bun venit doamnei Adelina Fronea, psiholog și bineînțeles un promotor al valorilor pro viață. Adelina, bine ai revenit la noi emisiune. Bine v-am regăsit, abia aștept să deschidem următoarea noastră conversație. Coaching este un termen destul de dificil în limba română, practic provine din limba engleză, așa că hai să începem cu începutul. Ce este coachingul și cum am putea găsi așa un cuvânt cât mai apropiat în limba română, astfel încât cei care ne urmăresc să înțeleagă termenul acesta? Practic termenul a cam fost preluat ca atare. Ca neologism. Da, ca și neologism. Organizațiile așa îl și folosesc. Facem coaching sau urmează să achiziționăm servicii de coaching, el se poate traduce cu termenul de antrenament. Practic este un antrenament la care cineva poate să apeleze ori de câte ori simte, crede că nu își poate atinge un anumit obiectiv. Deci cam asta ar fi coaching-ul. Pe scurt am putea spune că este un proces prin care cineva dorește să parcurgă niște pași pe care nu i-ar putea parcurge de unul singur și are nevoie de un antrenor. Da, da. De fapt, în limba engleză, coach înseamnă antrenor. Antrenor, exact. Și un fel de mentor care, practic, pășește împreună cu tine, te ajută, te susține la fiecare etapă și mai mult îți dă și ajutorul de care e nevoie. Hai să vedem când ne uităm la om într-adevăr. Omul este o ființă perfectibilă, un om care nu învață, aș spune că e un om deja cu viitorul ratat. Suntem oameni și în viața aceasta suntem nevoiți să învățăm cam tot timpul vieții, astfel încât să ne putem adapta. Și perioada aceasta în care suntem, încă o perioadă de criză, este o perioadă în care multe din ceea ce știam noi a trebuit să le reînvățăm sau să ne adaptăm viața astfel încât să putem supraviețui în vremurile acestea. N-am avut niciun coach, niciun antrenor, dar iată-ne că până la urmă viața ne-a forțat să facem și lucrul acesta. Adelina, haideți să ne uităm puțin la experiența ta. Așa, hai să facem emisiunea aceasta un fel de lecție de ABC și după ce am explicat definiția coachingului, hai să vedem ce implică. Ce implică? Păi, în primul rând, implică ca cineva să fie disponibil și să recunoască cel care face cererea de coaching, da? Să zică că sunt anumite lucruri în viața mea care nu funcționează așa cum mi le-aș dori. Și aici ar putea să fie în diferite domenii de viață, nu? Poate să fie viața personală care poate nu funcționează atât de bine pe cât și-ar dori, poate să fie planul financiar care nu funcționează atât de bine, poate să fie cariera care nu funcționează atât de bine, până la, eu știu, într-o organizație când se solicită, se face o cerere ca echipele de management sau de management mediu să fie antrenate de un coach din exterior pentru ca ei să-și atingă anumite obiective sau anumite KPI-uri, cerințe ale companiei. Sau să învețe să gestioneze mai bine anumite resurse sau așa mai departe. Deci, în primul rând, se pleacă de la cineva are o cerere într-un anumit domeniu din viața sa care nu funcționează atât de bine pe cât și-ar dori. Și această cerere e bine să vină cât se poate de intenționată în privința obiectivului, adică vreau asta. Omul a văzut că chestia aia nu a putut-o obține prin propriile resurse sau prin propriile încercări de a obține sau de a atinge acel obiectiv. Și în momentul în care cineva știe exact ce vrea, apelează la un coach și în funcție de domeniul în care el vrea să atingă respectivul obiectiv, poate să apeleze la un coach pregătit pentru life coaching, coaching pentru viață, așa, sau business coaching, sau mai sunt și sportivi de performanță care apelează, noi numim așa mental coach, da? Apelează la un coach care îi pregătește din punct de vedere mental ca ei să performeze în activitatea sportivă pe care o au.
Eu am lucrat deopotrivă și cu sportivi de performanță, am lucrat și cu oameni din business, am lucrat și cu persoane ca mine și ca tine care aveau anumite obiective de atins personale. Deci, cam asta ar fi. Odată cine face cererea să știe ce vrea și în ce domeniu, să apeleze la cineva pregătit pentru a-l ajuta în procesul ăsta și după care, efectiv, începe procesul. Procesul în ce constă? Practic, coachul nu vine să-i dea soluții persoanei care cere coaching, ci prin întrebările pe care îi le pune, împreună vor identifica resursele necesare și suficiente ca să își atingă obiectivul, vor stabili un plan de lucru între sesiuni. Cel care a cerut coaching are niște teme de făcut ca să poată să ajungă să îndeplinească pas cu pas ceea ce este de îndeplinit și așa mai departe. Și evident că pot fi și provocări, la modul că persoana se poate confrunta cu niște cerințe în proces pe care el poate să le consideră că nu le poate atinge. Și aici, evident că intervine abilitatea coachului ca să distingă împreună cu solicitantul că acele limite la care solicitantul se gândește sau pe care le vede sunt doar create de mintea sa de cele mai multe ori. Pentru că, de fapt, ceea ce ne oprește pe noi în viață nu sunt lipsa resurselor pe care le avem. Resursele sunt ceva pe care le putem accesa, da? Ceea ce ne oprește de cele mai multe ori în viață este mintea noastră. Și chiar zile trecute vorbeam cu o prietenă care îmi spunea că ani de zile nu a luat acțiune într-un anumit domeniu din viața sa pentru că ea s-a gândit că nu are sens că, și avea o întreagă conversație acolo. Și acum ia acțiune în viața ei și este foarte surprinsă că lucrurile se întâmplă. Și îmi spunea, face, băi, nu-mi dau seama, 5 ani de zile am stat într-o poveste în capul meu și nu am luat acțiune. Foarte important. Ne întoarcem puțin la începutul procesului. Spuneam că solicitantul, cel care are nevoie, încearcă să își găsească o soluție la problema pe care o are, la nevoia pe care o are, nu poate face de unul singur și, bineînțeles, îndrăznește să apeleze la un specialist, la cineva care a mai trecut pe acolo. Cred că primul pas pe care l-am putea defini ca și pas obligatoriu în acest proces este sinceritatea solicitantului. Da. La un moment dat, adică, nu știu cum ai văzut din experiența, sunt oameni care recunosc că au o problemă și că nu pot trece de problema aia și suntem oameni până la urmă, suntem supuși greșelilor, suntem supuși neputințelor. Nu e o rușine să spui, nu pot să trec de asta, nu pot să... Dar sunt și oameni care nu vor să recunoască, deși sunt și merg din rău în mai rău, adică problema aceea afectează, îi deranjează în viața personală sau știu, la serviciu. Și nu vor să recunoască că, de fapt, e o problemă. Cât de importantă e sinceritatea cu tine însuți, până la urmă? Da. E foarte importantă. Păi, fără ca să zic că vreau să fac asta și nu pot decât până aici, eu nu prea am cu ce să te ajut. Există o vorbă așa în coaching că lucrăm cu materialul clientului. Deci, dacă clientul nu-ți oferă toate datele problemei, nu ai cum să potrivești rețeta, ca să zic așa, nu? Deci toate lucrurile evoluează, pot evolua în măsura în care clientul este cel care pune pe masă tot ce are de pus. Adică cu adevărat își dorește să facă o schimbare? Cu adevărat își dorește să transforme ceva la el și nu vine doar să culeagă informație. Pentru că, vezi tu, sunt convinsă că mulți dintre ascultătorii noștri și din cei pe care noi îi cunoaștem citesc mult sau au citit cel puțin o carte de dezvoltare personală sau cel puțin o carte despre ceva care să-i ajute să-și depășească nu știu ce. Și au rămas cu aceste cunoștințe, își pot da cu părerea despre ele, pot să filozofeze pe marginea lor, dar când vine vorba de pus în acțiune, pac, ce apare? Gândul ăla care îi spune, a, nu, stai puțin, că aici nu poți. Sau aici nu se reușește. Dacă da, trecut ai mai făcut și nu ți-a ieșit, deci mai bine nu. Și aici intervine rolul coachului să te ajute să depășești aceste conversații pentru ca tu să poți să iei acțiune în ciuda circumstanțelor de viață. Știi, spuneai mai devreme de că natura umană, că așa suntem. Da, există o condiție
umană pe care noi o avem. Și 99% dintre oameni sunt la efect, acționează în viață din, fiind la efectul condiției umane, da? Pe un pilot automat în care se trezesc dimineața, fac niște lucruri la fel ca și ieri, se duc la muncă, mă rog, mai nou la laptopul din casă, își termină treaba, mănâncă, se uită la televizor și se culcă și o iau de la început și tot așa, și tot așa, tot așa, da, ca și cum am fi un șoricel într-o rotiță din aia care alergăm după bucățica de brânză. De brânză, exact. E, și la un moment dat te întreb, bă, ce sens au toate lucrurile astea? Adică chiar așa viața mai este despre a prinde bucățica de brânză sau este, poate fi și despre altceva, știi? Și ce vreau să spun este că noi suntem chemați la a ne depăși acest nivel al condiției umane, nu? Suntem chemați să urcăm niște trepte mai sus, așa, spre Hristos, cumva. Iar asta presupune ca în fiecare zi să ieșim din această condiție umană, să facem, să creăm ceva din nimic. Nu să fim la efectul a ceea ce a fost ieri și să stăm să plângem 2 săptămâni despre ce a fost ieri, că oricum nu rezolvăm nimic decât pierdem timpul, nu? Și, dar aici intervine, asta este o provocare foarte mare pe care mulți oameni o au și majoritatea cad în capcana că asta e viața, într-o resemnare de asta destul de consistentă și cam acolo se oprește viața lor. Iar cei care cu adevărat, așa cum ai spus și tu, sunt onești, sinceri, autentici cu ei înșiși și au curajul să se uite, să zică, băi, stai puțin, realitatea este că eu până aici am văzut, dar eu tot vreau aici, cum să fac să ajung acolo? Și realitatea este că dacă vom încerca pe cont propriu, nu vom reuși decât în zona noastră de confort, că atâta știm. Pe când un coach vine să te scoată din zona de confort și să-ți arate că se poate mai mult de atât sau că se poate altfel și îți acordă suportul necesar prin întrebările pe care ți le pune ca tu să faci pasul către direcția în care o vrei în timpul pe care ți l-ai alocat sau l-ai convenit. Mi se pare absolut normal să se întâmple așa și tot așa discutând despre procesul acesta de coaching, dintre relația dintre cei doi. Mă gândesc că la momentul în care se creează discuția inițială și se dă acel diagnostic, da, bineînțeles, bănuiesc că căuciu mai află unele chestii și în timp, nu poate să facă un diagnostic 100% din prima, mai află și din capabilitățile solicitantului și pe parcurs. Dar să spunem, la discuția inițială are o imagine cât de cât, să spunem așa, clară a ceea ce e nevoie. În momentul în care pornești la drum împreună, tu ca solicitant, ca cel care ești în nevoie, da, și dorești cu adevărat să treci mai departe, accepți autoritatea celui care ți-l ales ca și coach. Da? Practic, te lași călăuzit, te lași ghidat și, bineînțeles, când e nevoie, cred că și mustrat, certat, atunci când nu respecti indicațiile, că bănuiesc că este cum sunt niște sarcini foarte bine definite, da, cu responsabilități și cu niște termene. Păi, eu ți-aș spune așa că cel mai important lucru în procesul de coaching, după ce cei doi s-au întâlnit, este angajamentul pe care solicitantul îl are. Adică dacă cu adevărat el în fiecare dimineață se trezește cu, băi, ăsta e angajamentul meu, ca eu să fac o diferență aici. Ăsta e angajamentul meu, ca eu să fac o diferență aici. Ăsta e angajamentul meu, ca să fac o diferență aici. Și are încredere în persoana pe care a solicitat-o în coaching, în virtutea angajamentului pe care el îl are ca să facă o diferență, lucrurile încep să se întâmple. În schimb, dacă tu îl întrebi lucruri și el zice, nu știu, nu pot. Răspunsurile astea sunt răspunsuri care nu oferă acces la resurse. Da? Ci din potrivă vin din o sferă a negației și a unei limitări în care nu poți să faci foarte multe lucruri. Și da, într-adevăr, pe parcurs pot interveni, mai ales atunci când solicitantul nu respectă anumite etape în proces. Evident că coachul este acolo ca să-i pună o oglindă. Alo, vezi, fii atent că ai luat în direcția asta, noi am scolom pe aici. Și hai să vedem care este impactul. Și îl întreabă, ok, vezi că ai luat-o pe aici, că ai deviat față de ce am stabilit,
respectivă, evident că o să zică da. Bun, și care e impactul faptului că tu ai deviat? Ce te costă chestia asta? Deci tot prin întrebări îl faci să vadă că direcția în care a luat-o nu este direcția pe care el a declarat că vrea să o ia inițial. Și probabil urmează un nou eșec. Ar urma dacă ar continua. Adică eu n-aș spune eșec, ci aș spune că lucrurile n-ar funcționa. Nu? Deci dacă el se uită la impact cu autenticitate, poate să vadă că dacă continuă pe drumul ăla, lucrurile nu o să ajungă acolo unde vrea el, se îndepărtează de obiectiv. La urmă și el poate da seama, și el își poate singur da seama că direcția pe care a luat-o nu este cea inițială, nu cea greată împreună cu coach-ul și la un moment dat vă dați seama că... Să știi că ai fi surprins, oamenii nici nu-și dau seama. Sunt atât de pe pilot automat încât sunt mulți care își dau voie și ani de zile să dea cu capul în același perete, doar se gândesc ei că s-o sparge. Dar nu-și dă seama că e beton acolo, adică, da? Deci cam atât de limitată este condiția noastră umană. Bun, a devenit o întrebare care mi-a venit acum, vorbind tot așa de pasul ăsta inițial. Sunt oameni care la un moment dat, și chiar sunt curios, se duc singur, își caută singur, se zbat, au încercări personale, să spunem așa, au încercări personale care au eșuat și tot încearcă. La un moment dat reușesc cu ajutorul unui coach și trec mai departe. Dar sunt și oameni care sunt atât de dărâmați în interiorul lor după atâtea eșecuri, după atâtea încercări, da? Că la un moment dat au nevoie de cineva din exterior să-i direcționeze către un coach, către o persoană care să-i ajute. Ai întâlnit cazul dintre acestea în care cineva să accepte sfatul cuiva și să zică, da, domne, uite, trebuie să mergem împreună, îți recomand și de aici mergeți împreună, tu și cu coachul. Deci, dacă ți-aș aminte, cam pilda aceea din Evanghelie în care la un moment dat un om bolnav nu putea să ajungă la Mântuitorul să fie vindecat și le-au patru oameni cu un pat și coboară prin acoperișul casei. Deci omul ăla singur nu putea ajunge acolo dacă nu era luat de ceilalți. Da. Și mă gândesc că la un moment dat să fii într-o stare atât de deprimantă încât nu te poți duce nici măcar să-ți cauți medicamentul acesta. Da, dar uite, dacă ești într-o stare de asta, mai degrabă aș recomanda să meargă la un psihoterapeut mai întâi, până să ajungă la un coach. Așa e? Da. Am în partea asta cu ce spui tu, că funcționează mai ales în sport. Adică în sport, poate sportivii nu se gândesc că, sau mulți n-au auzit că pot apela și eu la un coach ca să-și îmbunătățească abilitățile mentale în activitatea sportivă pe care eu au și mulți sunt sfătuiți de antrenorilor sau de poate alții în jurul lor, băi, dar cum ar fi să vorbești cu un coach? Sau ei mai vorbesc și în termen de cu un psiholog. Și la mine au ajuns mulți sportivi așa, mai ales eu am lucrat mult cu sportivii de tenis, din tenis de performanță. Și, de exemplu, eu un sportiv cu care și acum mai văd, am lucrat cu el de la 18 ani, el acum are 28. Da? Și e foarte interesant să-l vezi așa cum a evoluat ca persoană. De la adolescentul, aproape adultul de 18 ani, la bărbatul de 28 care este acum. Și încrederea pe care mi-o acordă și relația care s-a creat așa pe parcurs în tot procesul ăsta. Iar el a fost trimis să își caute un coach de către antrenorului de tenis, care antrenorul a zis, băi, eu știu să te ajut din punct de vedere tehnic. Pe partea asta mentală nu am o pregătire, intuiesc niște lucruri, dar nu am așa o pregătire cum ar avea altcineva. Deci, da, mai ales în sport funcționează, în domeniul de business funcționează, mai ales în zona asta de management, leadership, unde un lider clar recunoaște, zic eu că ar trebui să-și recunoască și majoritatea zic, da, eu pot până aici, de aici încolo am nevoie de cineva care să acompanieze, să-mi ating, să am succes sau să-mi ating obiectivele în echipă. Și iar în partea personală, când vorbim de life coaching, deci ieșim din zona business-ului, ieșim din zona sportului de performanță, în zona asta
personală, ce am observat este că oamenii care au cu adevărat o educație, sunt citiți, care au participat la tot felul de cursuri de dezvoltare personală, aceștia sunt cei care ajung să apeleze și la un coach și să lucreze cu un coach separat pentru planul personal. Și gândește că noi nu suntem un popor cultural vorbind care să fim atât de deschiși. Adică venim totuși, încă amprenta comunismului se mai resimte la nivelul genelor noastre. Nu suntem niște oameni care să vorbească atât de ușor despre sine sau despre ce ni se întâmplă. Pentru că pe vremea aia ni s-a spus că nu avem voie să vorbim, nu? Că orice spuneam putem folosi împotriva noastră. Tu se vorbea pe la colțuri, așa, da. E, și generațiile acestea care vin din urmă încep să aibă această cultură a împărtășirii, a să spună, să vorbească despre. Și mă bucur că se întâmplă asta în ultima vreme. Că dacă ar fi fost să întrebe acum 10 ani în România, 15 ani despre coaching, foarte puțini ar fi știut ce este aia, coachingul. Și mai mult în București. Și într-un anumit mediu de business. Da, pentru că recunosc că și eu am preluat termenul acesta de la servicii, acolo am întâlnit prima dată termenul acesta, pe lângă alte cuvinte, leadership, team leader și alte expresii dintre acestea corporatiste, și i-am înțeles foarte bine utilitatea, mai ales când ajungem în momentele acelea în care pur și simplu mintea nu mai vrea să funcționeze în direcția care trebuie. Adică îți pune o barieră la nivelul minții. Deși tu ai mai putea, capacitatea ar mai fi, resursa ar mai fi. În jurul tău ai avea contextul, să spunem, excelent pentru a merge mai departe. Dar mintea îți spune stop. E suficient ce ai făcut, intri într-o zonă dintre acestea de confort, așa cum spuneai, și nu vrei să mai evoluezi, nu vrei să mai crești. Unii chiar reușesc să iasă din asta plecând chiar din locul respectiv, din jobul respectiv. Alții se mută poate din oraș, dacă vorbim la nivel personal. Alții se mută de la oraș la țară sau știu, pleacă din țară. Sunt tot felul de provocări la un moment dat în care mintea aceasta, hopul acesta din minte trebuie trecut. Adrian, excelent până acum. Hai să mergem puțin mai departe și mă gândesc la provocările pe parcursul acesta, pentru că l-am imaginat procesul acesta de coaching ca un drum pe care îl mergi împreună. Deci nu e clar, cineva stă în tribună și spune fă aia, drege aia, totul merge pas cu pas împreună cu tine. Coachul este omul care te ia de mână și parcurge drumul cu tine. În afară de, să spunem, pericolul acesta de a o lua în lateral, da? Și de a nu respecta planul inițial, ce alte, să spunem, provocări ar mai avea solicitantul și, bineînțeles, chiar coachul? Ce provocări ar avea coachul în relația aceasta cu, cu solicitantul? Păi, provocarea este dată în momentul în care persoana care solicită coachingul nu mai este inspirat de obiectivul inițial. Renunță așa de la da, sine. Da, pur și simplu zice, cedează. Da, nu, asta nu mai e pentru mine. Și o face nu neapărat că nu mai este pentru el, ci că apare un gând acolo sabotor în spate care e mai puternic decât că ar putea să își atingă obiectivul. Da? Și atunci preferă mai degrabă să renunțe la obiectiv și să se minte pe sine că asta nu mai e pentru mine, decât să depășească pasul, pragul respectiv în care se află. Deci asta ar putea fi o provocare. Și atunci aici intervine abilitatea coachului să distingă între jocurile minții lui și și să-l facă să se întoarcă la angajamentul pe care și l-a luat inițial. După care, o altă provocare ar fi ca persoana care a solicitat coaching să se lase cu adevărat purtat în proces și ghidat de către coach, adică să-l investească 100% cu competența și da, cu încrederea pe care celălalt o are, se acorde credit pe tot parcursul, chiar dacă la un moment dat îi se par absurde cererile. Și este firesc ca la un moment dat să ni se par absurd, pentru că el, coachul, te invită să ieși din zona ta de confort.
te invită să explorezi acolo unde ție ți-a fost cel mai frică să explorezi. Și ție ți-e poate super absurd, dar trebuie să ai, știi cum e copilul mic, care mama îi spune, hai, pășește că nu o să cai. Și el se uită așa un pic la treaptă, se uită la maică, se uită la treaptă, se uită la mama, hai, cu mama lângă mine reușesc, da? Și o ține de mânuță și reușește. E, cam așa este și în procesul ăsta de coaching, să ne lăsăm, cel care a solicitat să se lase purtat, să se lase antrenat. Altfel, îți cumperi o casetă despre dezvoltare personală, te uiți la ea și vezi ce poți să faci cu asta. Dar atunci când soliciți un coach, nu e ca și cum te uiți la televizor la el când el vorbește cu tine, nu? Ci te solicită să te problematizezi, să descoperi, să te uiți, să te chestionezi, să răspunzi la întrebări, chiar și atunci când poate să devină inconfortabil, da? Uite, o să-ți dau un exemplu. Acum câțiva ani, mai mulți ani de zile, 7-8 ani de zile, eram într-o organizație mai mare unde ei au promovat din zona de muncitori niște șefi de tură în fabrica respectivă și m-au chemat să fac 10 sesiuni de coaching individual cu toți acești 10 ca ei să se deschidă, să zicem, sau să-și exerseze abilitatea de coordonatori. Și a fost un proces foarte interesant. Și una dintre persoane îmi spunea, zice, eu chestia asta nu o să o reușesc niciodată, mai bine renunț. Că mai bine mă întorc să fiu muncitor, că eu nu, eu să coordonez 10 oameni, mai bine lucrez cu în ce secție era el acolo. Și aia a fost o provocare foarte mare pentru mine. El fusese numit pe baza rezultatelor pe care le avusese în producție, a abilităților pe care le avea ca specialist. Și acum era chemat la o poziție de generalist, nu? Și el la rândul lui să devină un mentor pentru echipele, nu să facă el, ci să îi inspire pe ceilalți ca ei să facă și să respecte anumiți parametri de performanță acolo. Și a fost nevoie din partea lui de foarte multă onestitate pe parcursul procesului ca să-și recunoască limitele și să poată să zică, băi, îmi dau seama că m-am băgat unde nu pot, unde de fapt eu n-am abilități. Și să se ducă și să ceară că mai bine se întoarce înapoi decât să fie pe poziția asta. Dar ce am apreciat la el a fost autenticitatea cu care a ales să se uite la un moment dat, știi? Vorbim cu tine acum, îmi vine în minte și mie câteva exemple. Am văzut oameni foarte buni profesioniști. Foarte buni profesioniști. Meseriași în ceea ce erau pregătiți, dădeau clasă oricui. În momentul în care au fost promovați, a fost dezastru. Uh-huh. Și la un moment dat am văzut oameni promovați și retrogradați înapoi la poziția inițială unde erau mult mai productivi, uh-huh, și bineînțeles unde se simțeau ca peștele în apă. Excelent, unde se simțeau excelent. Da. Da, este o provocare. Mai ales, atunci mă gândesc și revine la natura umană. Uh-huh. Și mă gândesc la procesul acesta care câteodată e îndelungat. Iar noi, oamenii, nu prea mai avem răbdare. Uh-huh. Ne dorim rezultatele ieri. Dacă se putea, da. Cât mai rapid, fără prea mult efort. Și la un moment dat, mai avem și darul acesta, darul cu ghirimele, vorbesc de a mai căuta vinovați pe lângă noi, noi suntem cei care nu avem rezultate și, bineînțeles, dacă coachul e lângă tine, el ar putea fi cel vinovat pentru că poate nu ți-a ales traseul care trebuie. Așa că vine frustrarea asta că am făcut atât, am încercat-o pe aia, nu reușesc. Și în loc să stai să pui cărămidă cu cărămidă, să aștepți, să vezi tot procesul până la final, la un moment dat te oprești și zici, nu mai continui, cu siguranță o să dau greșit de data aceasta. E un proces dificil și ne gândim fiecare la noi înșine. E rolul tău și rolul colegilor tăi care faceți lucrul acesta este, a spune, pe viață și pe moarte, pentru că influențați în totalitate viața unui om. A spune, direcția unei companii. Gândește că ai câțiva oameni în management care au problema aceasta. Omul nepotrivit în funcție de conducere
Și asta este un dezastru în timp pentru compania respectivă. Dar dacă ne întoarcem tot la viața personală, cum privesc, cum vezi tu din zona aceasta feminină problema asta? Și de aceea mă gândesc că femeile mai sunt și mame. Și cariera, familia, mama cu copii, știți cum e, în corporație câteodată nu prea se combină atât de bine. La un moment dat trebuie să renunți la ceva sau știu eu, sunt cazuri excepționale în care cineva poate să le facă pe toate așa cum trebuie. Și la un moment dat, din start, a spune că femeia, mama de copii, are dezavantajul acesta că în mintea ei apare gândul acesta, nu pot să evoluez, nu pot să fac asta pentru că trebuie să mă ocup de cei mici. Da? Cum? Există vreo soluție la problema aceasta? Păi, în primul rând că eu nu o văd ca fiind o problemă. Asta chiar te rog să repeți asta pentru că este foarte important. Da. E o problemă falsă. Da, da. Și încurajăm mămicile să meargă mai departe, să dezvolte. Gândiți-vă că femeia are un rol foarte important pentru societatea în care trăim. Și anume, ea este cea care pune primii pași acolo cu copilul care e de viață, ea îl educă, ea îi arată direcțiile. Deci, cum să spun, femeia naște și renaște, vorba părintelui Arsenie Papacioc, da? Și toate abilitățile ei sunt transferate copilului și nu știu, e un rol mult mai important pe care îl are femeia acasă cu copilul pe care îl crește decât că e directoare de bancă undeva. Cea mai nobilă meserie pentru o femeie este meseria de mamă. Este meseria de mamă care te solicită Doamne, pe 24, toate 24, 7 zile din 7, da, toată viața. Și nu numai asta, gândește-te că dacă într-o companie ai niște reguli, da? Astea sunt regulile scrise pe hârtie, sancțiuni sau compensații și așa mai departe, da? Pe când relația cu un copil, singura regulă pe care se bazează relația cu copilul tău este iubirea. Asta este singura regulă. Și este o provocare foarte mare ca tu să te generezi în fiecare zi ca mamă că ai dormit, că n-ai dormit, că ai mâncat, că n-ai mâncat, că te-ai odihnit, că eu știu, ești relaxată sau nu. Este o provocare foarte mare ca tu să exersezi în fiecare zi iubirea cu copilul tău care poate, dacă e prea mic, eu știu, țipă, urlă, îl doare ceva și nu știi ce ai să-i faci și apoi crește puțin și trebuie să-l înveți cum să facă primii pași sau să citească prima carte și așa mai departe. Deci, și este o provocare și când ajunge adolescent, că el începe să vrea să se afirme. Cresc provocările și tu vrei să-l ții cât mai lângă tine, trebuie să-i dai drumul, cât îi dai drumul. Deci, cum să spun, ca femeie e o provocare 360 de grade în relația cu copilul tău, în care toate abilitățile tale sunt puse la bătaie. Păi ăsta cred că este cel mai complex job care există în lume. Jobul de mamă. Tocmai de aceea apreciem foarte mult. Auzi, ca să zic așa, de la serviciu, dacă nu-ți convine, îți dai demisia și pleci. Dar ca mamă, e cam complicat să-ți dai demisia, să pleci, nu să-ți abandonezi copilul, gata, nu mai îmi trebuia să plec. Sunt unele mame care, mai mult sau mai puțin, uneori chiar abandonează, dar le revin acolo. Instinctul de mamă rămâne, da? Deci nu poți să-ți dai demisia din funcția de mamă. Și de ce te-am întrebat asta, Adelina? Foarte simplu, am spus-o și la începutul emisiunii, pentru că, pe lângă faptul că tu ești o profesionistă și tot respectul pentru pregătirea ta și pentru abilitățile pe care le ai și ți le-ai dezvoltat în cariera aceasta de corporatistă, de psiholog, da? Dumnezeu te-a înțestrat cu multe daruri și iată că experiența pe care ai acumulat-o, acum o folosești într-o zonă în care îți dai viața pentru, ți-ai pus viața pe tavă ca să poți, îți aduce și tu contribuția la aceasta și anume promovarea vieții. Da. Fie că vorbim de viața copilor nenăscuți, fie că vorbim de viața în familiilor, în general,
faci lucrul acesta. E, acum ne întrebăm noi, cum putem folosi, acum revin, știți ce, pentru că tema aceasta, întrebarea aceasta pe care te pun, mi-o pun și mie. Spune-mă, suntem dintre oamenii aceia care am petrecut sau încă mai petrecem o parte din viață și în alte zone care nu au legătură cu să spunem așa, cu viața creștină. Uh-huh. Și venim într-o zonă în care, știm, sunt obiective financiare, obiective foarte bine stabilite în corporație și tot așa. E, acum venim cu experiența aceasta în lumea în care noi încercăm să nu uităm, practic, că suntem copiii lui Dumnezeu și încercăm să ne ducem contribuția aceasta. Cum putem aplica noi principiul acesta de coaching, mentorare, da? În zona aceasta a organizațiilor pro-viață, pro-family, da? Pentru că și aici sunt tot oameni, a spune, oameni care poate uneori trăiesc într-o anumită bulă, știi că noi în comunitățile creștine suntem și copiii noștri de obicei au problema aceasta, ei sunt într-un mediu protejat, steril, da, acolo nu, noi avem grijă de ei, îi ducem la biserică, știu să se comporte foarte bine. E, când vor da ochii, când vor da față în față cu viața reală, atunci au o problemă. Și noi încercăm să îi pregătim inclusiv prin procesul acesta de mentorare. Și îți dau un exemplu. Îți spun un exemplu clasic. Spuneam că adolescenții când cresc sunt o provocare mai mare decât atunci când sunt copii mici. Mulți dintre ei refuză să meargă mai departe, să lupte, să învețe, să dea un examen la matematică, îți dau un exemplu. Vorbesc din practică. Să învețe ceva nou. Din principiul acela, că nu, oricum nu o să pot să fac asta. Dar tot timpul a fost educat la biserică, a fost expus la învățătura creștină, tot timpul a fost între exemple și, bineînțeles, părinții nu mai au nicio valoare. Părinții nu contează ce zic, pentru că ei sunt oricum mai de modă vechi. Există vreo șansă ca un coach, ca cineva să poată sta de vorbă și la vârsta aceasta, și la nivelul acesta a copilor crescuți în medii, să spunem, curate, moral, educate și, într-adevăr, să le dea un imbolt ca să poată să treacă mai departe? Eu zic că da. Însă, vezi, copilul, dacă până la o anumită vârstă a avut ca reper părinții, de la o anumită vârstă, reperele lui nu mai, reperele nu mai sunt părinții. Reperul devine, să zicem, anturajul, sau poate, Doamne ajută, un profesor, o profesoară, dar în principal anturajul vine, adică ce face anturajul să facă și ei. Și dacă anturajul nu are chef să dea examen la matematică sau mai știu ce, evident că și ei trebuie să se dea cu turma, cam așa se întâmplă uneori. Presiunea de grup. Da, nu presiunea de grup, cât apartenența la grup. Vor să aparțină grupului și dacă grupul face așa și noi facem ca grupul să fim acceptați. Acum puțin timp am fost invitată să le vorbesc cu unor tineri. Tu mai de asta te-am dat, pentru că știu că da, ești invitată de multe ori să vorbești și grupul acesta de vârstă mai fragede. Da. Și copiii sau adolescenții, dacă au modele și mai ales dacă într-un grup intră într-o interacțiune cu un model, să zicem, care sau cu un vorbitor care este chemat și care le vorbește pe limba lor și care îi înțelege și care tratează subiecte care lor le este jenă să le discute cu părinții, ei încep să se deschidă. Recent, acum 2 săptămâni, am avut o astfel de conferință online și la final primeam mesaje că vă mulțumesc, chiar am nevoie să aud asta, acum chiar o să fac așa sau așa, știi? Și la final, organizatorul conferinței, pentru că feedback-ul și așa din partea participanților a fost unul foarte bun, mi-au solicitat să achiziționez de o carte pe care le-am trimis-o și au început să facă un grup de studiu în jurul acelei cărți, care era o carte care îi va ghida pe ei cum trebuie în viață sau pe mai departe în viață, într-un anumit domeniu din viața lor. Deci de asta zic că reperul lor de ascultare
se schimbă. Și contează foarte mult acum de, eu știu, profesorii sau cei care pot să îndrume un anumit grup de tineri, ce reperele aduc în mijlocul lor, ca ei să vadă, poate să audă cu alte cuvinte, ceea ce poate și părinții le-au spus, dar parcă le-au diferit când vine din partea unei persoane străine. Parcă are mai multă valoare, că maică mi-a tot zis, pe maică, nu știa ce vorba ta e de modă veche, dar el nu-și dă seama că în fața lui e o femeie care are aceeași vârstă ca și maică, care zice cam același lucru, dar altă, cu alte cuvinte, și parcă pare mai de valoros ce zice persoana aia decât mama, știi? Și asta, știi de ce pare așa? Pentru că între tânărul respectiv și mine, să zicem, nu există o istorie. Da? Nu este niciun trecut. Tot e curat. Pe când între tânăr și mama există o istorie. Și poate nu totul e curat. Poate s-au mai ciocnit puțin, s-au mai tras de păr un pic, metaforic vorbind, da? Și atunci copilul nu mai poate să asculte curat la mama sau la tata. Ascultă cu toate momentele astea de tensiune, de ciocnire, de păruială, de nu fac, las-mă în pace, te-am pedepsit, vino încoa. Da? Și totul e filtrat prin aceste experiențe care nu sunt complet integrate. Și automat că nu mai până ajunge mama să zică, nu știu ce, nici mai aude până acolo, că el între timp rememorează inconștient toate momentele neplăcute dintre ei doi. Și nu mai aude pe mama final. Aude așa o mârâială acolo în spate. Pe când cu o persoană pe care nu o cunoaște, totul e parcă aude nou ceea ce aude, nu? Și altfel se raportează. Deci e clar că e nevoie și în zona aceasta de acest antrenor, coach, cum îi spunem da, noi, da, în care da, să da. Meargă cu copiii noștri până la urmă lor. Da, sigur, și mai ales în activități de grup, pentru că vezi, ei sunt asta, la vârsta asta la care grupul contează foarte mult. Și dacă acest antrenor face niște activități de grup sau coaching de grup, dacă vrei să-l numești așa, și îi antrenează pe fiecare în tot felul de acțiuni și activități cu aplicabilitate în viața lor imediată, sunt mult mai receptivi, mult mai receptivi. Și ce am mai observat atunci când părinții și-au adus copiii sau adolescenții la psiholog sau la coach, într-o foarte multă măsură copiii nu, sau adolescenții nu au vrut să colaboreze. Trăiesc cu această senzație că mama m-a adus, că ea trebuie să se ducă, nu eu, și între noi fiurile de cel mai multe ori, da, mama să se ducă sau tata să se ducă, să-ți copilul în pace, știi, cam așa. Și nu vor să colaboreze, sunt foarte puțini care cu adevărat colaborează dintre... nu vorbesc de sport aici, da? Vorbesc de viața de zi cu zi, nu de sportul de performanță, unde acolo e altă... e alt context. Adrian, ne apropiem de încheiere și aș vrea să închem seara aceasta așa, într-un ton pozitiv. Hai să vorbim și despre succesul coachingului. Bănuiesc că ai avut parte și ai și văzut procese de coaching care au avut un final fericit. Oameni care la final au venit să-ți mulțumească, au fost încântat, ba chiar te-au recomandat. Care, cum arată un om bucuros la finalul acestui proces? Când vede că obiectivul pe care și l-a stabilit împreună cu antrenorul acesta de viață a ajuns la un final. Mai sunt. Cum s-a împlinit, normal, dacă ți-ai atins obiectivul, ești un om, te simți împlinit, simți că are sens, că în momentul în care ți-ai găsit direcția... Cred că de ambele părți, pentru că și coachul la un moment dat e mulțumit și el că efortul a contat. Da, nu numai asta, este ceva, cum să zic, pe mine oricum împlinește lucruri cu oamenii foarte mult și sufăr alături de ei, mă bucur alături de ei, cam așa este și... caut în permanență, mă mai și rog pentru ei, pentru oamenii cu care lucrez, să-mi dea Dumnezeu și mie gând bun și înțelepciunea să-i ghidez și lor să le dea să mă audă și să ia ce e bun ca să pun în practică sau să se deschidă și așa mai departe. E o împreună lucrare foarte frumoasă și de cele mai multe ori poveștile de succes au venit atunci când
clienții mei s-au deschis și au pus pe tavă fără niciun fel de prejudecată sau fără niciun fel de jenă ceea ce era depus pe tavă ca să lucrăm cu el. Pentru că intențiile mele, dar de cele mai bune, adică n-am niciun interes să fac pe cineva să nu-și ating obiectivul, nu? Din potrivă. Deci, da, este... Te simți împlinit, te simți că ai un sens, ai contribuit, ai atins acolo pe cineva. Ți-ai dus contribuție la schimbarea unei vieți până la urmă. Da, mai ales că e dus și în zona aceasta spirituală, dai seama, lupți cu el împreună. Până la urmă e o luptă. Da. E o luptă care se dă împreună și cu nădejdea, bineînțeles, că la un moment dat lupta aceasta va avea succes. Da. Cum să știi că au fost relații de coaching pe care eu le-am întrerupt. Am zis, băi, nu funcționează. Noi am stabilit asta, asta și asta. Suntem la X-a ședință și tu faci altceva decât stabilim. Nu are sens. Nici o să-mi pierd timpul, nici tu banii. Fie te la altcineva, fie te lași de obiectivele astea sau de... Nu mai pretinde că vrei să obții lucruri dacă nu faci ce stabilim că să faci. Deci, cam așa. Pot fi și astfel de situații. Și ok, poate nu e momentul pentru el atunci. Așa este. Vorba aceea, că primăvara în agricultură se fac, nu culegi porumbul, știi, primăvara. Da. Unii vor să-l culeagă mai repede decât... Asta am spus, este un proces care durează, necesită efort și efort continuu și bineînțeles răbdare. Răbdare, să nu ne așteptăm ca după două, trei discuții, două, trei ședințe, gata, să imediat. Știi că sunt unii care după două, trei ședințe au un salt calitativ semnificativ. Chiar sunt unii care după câteva ședințe, și aceștia sunt din categoria celor care se lasă purtați 100% în proces, care nu care au încredere de la bun început. Și nu se opun până la urmă. Și nu se opun, adică sunt atât de hotărâți încât, da, hai că eu nu mai văd pentru... Bun, știi? Bănuiesc că există și o oponență din asta normală. Inerția lui se bate cu planul pe care voi l-ați discutat și tu simți că, de fapt, el se luptă să treacă de inerția aceea. Că confortul e confort, până la urmă. E greu de renunțat la el. Dar, la un moment dat, trebuie să faci ceva să se vadă rezultatele. Adrian, excelent! A fost o emisiune extraordinară și în seara aceasta mă bucur că am putut să stau de vorbă cu tine. E un subiect care necesită o atenție deosebită și mă bucur că am putut aduce subiectul acesta în zona aceasta noastră a celor care luptăm pentru valorile creștine, pentru că și în zona aceasta, și în familiile noastre e nevoie, trebuie să recunoaștem că nu toate lucrurile merg perfect. Și în organizațiile noastre, până la urmă, tot oameni lucrează și oamenii ăștia au nevoie de călăuzire, de antrenament, da? Au nevoie de coaching. Să nu considerăm că termenul acesta este 100% corporatist, este un termen care trebuie blamat și nu. Faptul că stăm de vorbă unii cu alții, ne lăsăm călăuziți atunci când avem nevoie, renunțăm la obiceiurile noastre care le fac rău și mai mult suntem sinceri unii cu alții. Eu îți mulțumesc foarte mult, a fost o încântare să stau de vorbă cu tine. Îți urez foarte mult succes în activitățile tale, fie că sunt profesionale, fie că sunt în activitățile tale de mentorare, de coaching în zona aceasta a organizațiilor non-profit. Dumnezeu să te binecuvânteze și să te ajute ca rezultatele să vină pe măsura efortului pe care tu îl pui și știu că pui mult efort și dragoste în ceea ce faci. Doamne ajută, mulțumesc mult! Stimați prieteni, vă mulțumim și dumneavoastră pentru prezența în fața micilor ecrane. Noi de aici vă salutăm și până data viitoare vă spunem la revedere!